Bagă în gât în pula mea. El vreau, ai, eu, doamne. Te fut în gură, băi. Bagă-mă degetul. Eu bag pula acum. Dă-te dracu. Bă. Bagă degetele. Dă-l dracu, scoate tot. Scoate tot că-mi bapu. Bagă adânc, bagă adânc. Mai poți, mă? Să du-te și un pachet de țigări. Hai că se duce ăsta. S-a dus el. Dă-i băga mea spula în magazinul morților ei. Mă pută-ți morți, mă, că-mi bag spula în magazinul bățea. Ce mă? Ce-i pula mea? Cionca. Hai că te țin. Pe spate sau unde vrei să te ții? Bă, ce pula mea te-ai îmbătat în pula mea? Ia, stai într-un picior. Mai stă o pulă la ora asta într-un picior. Stai că ne încarcă mașina în pula mea. Dați-vă câteva lei la zi. Ia. Stai într-un picior tu, mă! Ha? Ia. Opa, opa! Tu ești. Stai în pula mea. Vai, să-mi bat pula. Cu knockout tehnic în pula.